Plimbarea prin parcul Cancicov a devenit periculoasă atât ziua cât și noaptea. Haite de câini vagabonzi au pus stăpânire pe toată întinderea lui. Bătrânilor, dar și tinerilor le este frică să mai meargă singuri prin parc. Să te plimbi prin parc, ori să-l tranzitezi, a devenit o aventură periculoasă. Ziua în amiaza mare, zeci de câini vagabonzi îți taie calea, ori te însoțesc o bucată de drum. Dacă ai norocul să dai peste unul fioros, oricât de curajos ai fi, tot te trec fioreci pe șira spinării. Dar dacă te ales doar cu această sperietură, ai scăpat ieftin. Zilele trecute, o mamă care s-a aplecat să ridice o jucărie căzută din căriciorul copilului s-a trezit că îi sare în spate o namilă de câine. Din fericire nu a mușcat-o, dar de atunci tânăra se gândește cu groază că animalul ar fi putut să-i atace copilul și ocolește parcul. Alți băcăuani însă au avut neșansa să fie încolțiți de maidanezi. La mijlocul lunii februarie, un pensionar băcăuan a avut ghinionul să întâlnească pe una din aleile parcului o haită de 8 câini. L-au înconjurat, i-au rupt pantalonii și haina și i-au sfâșiat gamba de la picior, provocându-i o hemoragie. Victima a trebuit să facă tratament antirabic, dar și chirurgical aproape 2 luni. De când câinii au pus stăpânire pe parc, rar mai vezi câte o persoană singură pe alei. Înțeles că cineva cu un copil mic, cu londou, acum o lună de zile am auzit, ar fi venit prin parc, au căzut de la copil o jucărie, s-au plecat și au sărit un câine în spatele ei și s-au speriat, că au crezut că sare pe copil. Sunt foarte periculoși. Dar foarte mulți, nu înțeleg, înainte mai vine o hingherie, mai strângeau, dar acum nu știu, s-au mulțit, i-au dat drumul de undeva, poate au avut un adăpost și le-au dat drumul. Că ți și frică, noi suntem două, mie mi-ar fi frică să vin singură. Așa mergem amândouă, venim amândouă, că de multe ori am să hai înapoi când vedem foarte mulți. Dar nu numai în parc, peste tot orașul, să știți că este. Periculos sunt câinii și mulți, în grupuri așa, foarte mulți și periculoși și așa când vine ei sunt morți de foame, cred că vine pe mine, vă spun sincer. Eu fără soțul meu nu pot să plec, mai ales pe parc, cel puțin noi. Și cu ciorele, nu, să stăm și noi la un pic de aer. Băncile mizerabile, miros, în loc să avem un aer curat, e miros de ciori. Extraordinar, extraordinar. Păcate parculețul nostru, că aici suntem și noi un pic, că nu avem unde să ne ducem în altă parte. Stațiunile noi pentru noi, că nu aveam bani. Ce să facem? Venim la parc aici ca să mai ne plimbăm un pic, dar uitați ce dezastru este. Băcăuanii așteaptă ca primăria municipiului Bacău să găsească o soluție și să o pună în practică urgent. Oamenii nu doresc decât ca animalele fără stăpân să fie strânse din parc și de pe străzi. Eu stau acum pe Mioriții și de acolo vin în fiecare dimineață ca să facem alea de mișcare. Și într-adevăr am văzut mulți când și sunt însemnați cu cercei, cu asta, dar totuși nu știu de ce sunt așa de mulți. Nu știu de ce sunt așa de mulți. Vă e frică de câini din parc? Da, păi când îi vedem, îi înconjurăm sau ne întoarcem înapoi. Sunt mulți tare, de data asta nu știu. Înainte nu era niciun câine, acum sunt foarte mulți. Cine ar trebui să se ocupe de problema asta? Cred că și primarul. Să facă tot posibilul să le dea un adăpost, să le facă un adăpost. Păcat de ei ca să-i omoare. Câteodată sar pe noi, dar încercăm să evităm, să ocolim, ca să nu avem nicio problemă. Și considerați că e așa normal? Dacă primăria nu face nimic, noi ce putem face? Din parc, maidanezii trec foarte ușor în curtea Spitalului Județean de Urgență și a celui de pediatrie. Angajații celor 2 unități sanitare, pacienții și rudele acestora au fost nu doar odată victime ale câinilor care își fac veacul printre clădirile celor 2 spitale. Spitalul Județean de Urgență are probleme într-adevăr cu câinii comunitari din curte. Problema este că la momentul de față sunt foarte multe locuri deschise prin care câinii pot intra, deci nu putem controla numărul lor în incinta noastră. În plus, deși primăria întotdeauna a reacționat cu promptitudine la solicitarea noastră, numărul acestora, dat fiind faptul că este mare și în oraș, este mare și la noi în curte. În ultima dată avem o sesizare, dacă vreți, din partea a 160 de angajați, o semnătură colectivă, din partea angajaților de la Maternitatea Bacău, care au solicitat conducerii Spitalului Județean să ia măsurile cuvenite pentru ca oamenii să-și poată desfășura serviciul în condiții optime de securitate a muncii, în primul rând, pentru că oamenii ăștia nu mai pot ieși din incinta maternității de cum se întunecă un pic,
câinii fac ravagii în spate. În ultimele 6 luni, în jur de 500 de băcăoane au ajuns la Spitalul Județean de Urgență Bacău după ce au fost mușcați de câini. Pe lângă sperietura cu care s-au ales cei mușcați de patrupede, au fost nevoiți să se prezinte de mai multe ori în decursul câtorva săptămâni la secția de boli infecțioase pentru a fi vaccinați împotriva turbării și a tetanosului. Vaccinul franțuzesc este foarte scump, dar gratuit pentru pacienți, ceea ce înseamnă o cheltuială deloc de neglijat pentru spital.